Bine ați venit la o nouă ediție Graphene Talks. În dimineața asta, cam mohorâtă să-i spunem așa, suntem în Victoria Business Park, suntem la biroul celor de la COS, unde o să aflăm mai multe despre tendințele și ce se întâmplă cu birourile de la noi, cum vor fi ele amenajate și cum se vor adapta noilor vremuri. Bună dimineața, bine ați venit alături de noi la Graphene Talks. Alexis Chiriac, Andrei Angelescu, mă bucur că putem discuta astăzi despre birouri. Recunosc că venind aici am văzut că nu e foarte multă activitate, sper că doar că e de vreme când am ajuns noi. Spuneți-mă câteva detalii despre voi, despre istoricul vostru. Cine vrea să înceapă? Alexis. Despre noi ca și companie, despre noi ca oameni? Despre tine, ca să punem în context discuția. Sunt Alexis Chiriac, așa cum ai prezentat și tu. A fost o prezentare foarte frumoasă, îți mulțumesc. 31 de ani, am început să lucrez la COS acum un an jumate aproape, în ianuarie 2020, chiar fix înainte de pandemie. Înainte de asta am lucrat în companii IT, preponderent IT și BPO. Trecerea, bănuiesc că asta o să fie destul de interesant. Trecerea cumva mi s-a părut naturală la momentul ăla. În sensul că la momentul la care am dat peste COS și am intrat în legătură cu COS-ul, căutam o companie în care să cred, care să vină cu un value proposition bun și pe care să pot să-l propovăduiesc mai departe, ca să zic așa, dar în același timp pentru mine era foarte importantă cultura. Și în momentul în care căutam un mediu și o cultură ok, am dat peste COS și am spus ok, dacă tot ca o cultură, de ce să nu mă duc undeva unde oamenii se ocupă cu asta pentru alte companii. Și mi s-a părut o chestie foarte interesantă la momentul ăla. Încă mi se pare o chestie foarte interesantă. Bun, o să discutăm și mai încolo să vedem cum ajută tehnologia în amenajări și cum îmbini trecutul tău, zona de IT, cu ce faceți aici la COS. Andrei, câteva detalii despre tine, despre istoricul tău? Și cum ai spus, mă numesc Andrei Angelescu, sunt arhitect. Fac parte din colectivul COS de aproape 8 ani de zile. Înainte de asta, evident, am terminat facultatea de arhitectură la Universitatea de Arhitectură și Urbanism, Ion Mincu. Am lucrat și la 2 firme de arhitectură plus o firmă de consultanță pe proiectare de rezistență, respectiv structuri. Și practic mi-aduc aminte de interviul pe care l-am avut la COS înainte să mă angajez. Mi s-a părut un și moment bun și m-a atras foarte tare efectiv ce face COS. Ca arhitect, în principiu, când construiești clădiri, când proiectezi clădiri, vorbim de o durată foarte lungă de planificare și implementare și așa mai departe. Când vorbim de amenajări interioare, deja vorbim de alt tip de detaliu și de o relație mult mai intimă cu utilizatorul și beneficiarul la rândul lui. Și cumva lucrul ăsta m-a atras foarte tare și mă bucur că fac parte din această echipă și dezvoltarea COS, care a fost una organică, pornind de la, în urmă cu peste 20 de ani, COS-ul nu era altceva decât un simplu dealership, urmând pe toată perioada asta de dezvoltare să capete cât mai multe valențe, servicii atașate, ajungând în momentul de față să fim un furnizor de soluții la cheie, pornind de la partea de consultanță, de planificare, implementare și urmărirea spațiilor executate de noi. Rolul meu în momentul de față, ce scrie pe cartea de vizită, sunt managerul departamentului de proiectare, arhitectură, design, dar mă ocup în paralel cu acest lucru și de alte inițiative ale COS și poate o să reușim
le dezbatem și în dimineața aceasta. Sigur, cum să nu, chiar suntem curioși să vedem ce inițiative, nu de alta, dar bănuiesc că în zona de cercetare, de adus lucruri noi în spațiile de birouri și cumva cred că toată lumea e curioasă ce o să se întâmple cu birourile și cum vor fi ele populate în viitor. Cum explicați voi unui copil de clasa 4-a ce face COS și cum contribuiți fiecare? Ok. Am avut un pic timp să mă antrenez cu întrebarea asta. Fetița mea nu e de clasa 4-a, are doar 3 ani încă, dar în curând o să vină și întrebările astea. Deja mă întreabă ce face tati la birou. Și cred că cel mai simplu răspuns este: tati îi ajută pe oameni să fie mai fericiți la birou, să se ducă cu drag la birou. Pentru că în momentul în care se întâmplă asta, foarte multe lucruri bune în legătură cu activitatea fiecăruia se vor întâmpla și oamenii se vor simți mai împliniți. Deci asta face tati la birou. Bun, Andrei, tu ai altă definiție, că arhitecții știm că sunt artiști prin definiție și... Da, doar că un lucru pe care l-am observat chiar din primele luni lucrând aici, mi-am dat seama că avem o responsabilitate foarte mare, pentru că practic creăm niște spații pe care le populează niște oameni foarte mult timp din perioada vieții lor. Dacă e să ne gândim pe perioada unei zile, cât timp petrec la birou. Și atunci responsabilitatea asta vine și cu un grad de implicare și devotament pentru ce facem. Și în special pentru mine, mai ales fiind direct implicat în partea asta de creație. Și atunci, da, asta spune că creez și controlez spații pentru oameni, într-adevăr, să se simtă mai bine. Sunt foarte curios ce o să ne povestească Alexis despre prima lui zi pe șantier, mai ales că vine din domeniul IT, dar te-aș întreba pe tine. Cum a fost, dacă îți mai aduci aminte de prima zi pe șantier? Ținând cont de activitatea mea dinainte de a lucra la COS, cumva m-am mirat că, ăsta e un șantier, ok, fiind obișnuit cu harnașamente pe care trebuia să le ai, cu zone de protecție. În momentul în care vorbim de amenajări interioare, este căldură în spațiu în care se fac lucrările, adică este mult mai, să zic așa, curat și simplu din anumite puncte de vedere, mai ales din punct de vedere a siguranței. Dar nu, a fost o experiență plăcută, mai ales că vizita pe șantier pe un proiect la care am lucrat a venit foarte repede. Și iarăși unul din motivele pentru care am ales să lucrez la COS, pentru că perioada de planificare și implementare este una foarte scurtă comparat cu o clădire și atunci vezi foarte repede ceea ce creezi și ai și șansa să participi la toate etapele până când este folosit spațiul respectiv. La o clădire de multe ori nu prea mai ajungi în faza în care este dat în funcțiune să poți să urmărești tot mediul proiectat. Și ți-aduce aminte și prima experiență pe șantier anterior de COS? Da. Culmea, eu am început să lucrez din anul întâi de facultate și culmea e că în anul întâi de facultate a fost și cel mai eficient și minunat proiect. A durat lucrul la el fix 3 zile, era vorba de o cafenea. Ce am pregătit acolo nu se poate spune că a fost efectiv un proiect, dar 3 zile s-a plătit, s-a implementat, a fost perfect. Dacă așa sunt toate proiectele, e perfect. Nu, n-au fost așa toate proiectele, evident. Și atunci am interacționat cu un șantier, evident că mai aveam mult de lucru, mult de învățat, dar mi-am dat seama că un șantier înseamnă, am realizat de fapt că ceea ce desenezi și gândești și discuți cu cineva, practic se traduce în mulți oameni care încep să lucreze acolo și trebuie să înțelegi foarte multe lucruri care se întâmplă la momentul punerii în operă și apoi și cum oamenii ajung să utilizeze spațiul respectiv. E bun, acum ce să zic, la câte cafenele noi apar zilnic,
cred că dacă ieșeau toate în 3 zile și imediat, puteai să fii un arhitect de succes în domeniul Horeca, Bine, să spunem în așa. 3 zile a fost proiectarea, desenul pe care l-am făcut eu. Execuția a durat o perioadă mult mai lungă. 2 dar săptămâni. a fost mai... Bun, Alexis, tu, experiența pe șantier venind din exterior. Acum nu știu dacă ai fost și pe șantiere, cum ne povestea Andrei, când ai nevoie de protecție și așa mai departe. Măi, să știi că prima dată când am fost pe un șantier nu a fost cu COS-ul. Maică mea e inginer constructor. Ok. Pot să spun că am crescut cumva pe șantier, adică, nu știu, BCU, când eram mic, mă luam de la grădiniță, de la Amzi și stăteam fix acolo în fața Palatului Regal când se reconstruia sau reamenaja BCU, Biblioteca Centrală Universitară. Am crescut pe șantierul de la actualul Exim Bank, înainte ING-ul, cel de pe Cogâlnician, Chiselef. Multe proiecte. Bun, așa se explică acum. Acum înțeleg de ce trecerea de la IT și ai ajuns și în zona asta. Prima mea experiență pe șantier în cadrul COS a fost un pic diferită față de a lui Andrei. Andrei vorbea mai devreme despre căldură. Eu prima dată când am fost pe șantierul pe un șantier COS, m-a luat o colegă, se amenaja un hotel la momentul respectiv, erau toate geamurile date jos, fațada dusă la roșu și era foarte multă umezeală și frig. Și când am ajuns acolo, a fost un moment foarte în afara zonei de confort. Eram și în pantofi și pregătit să... a fost o altă experiență față de cea pe care a avut-o Andrei. Am înțeles. Hai să ajungem la spațiul ăsta minunat. Ne-ați făcut turul data trecută, am mers peste tot. Povestiți-ne despre el. Cum a ajuns în forma asta, în formele astea, că sunt diverse tipuri, dar Andrei, tu cred că ești mai în măsură să ne povestești despre spațiul de aici și ce zic colegii care lucrează nu de alta, dar ca arhitect, să stai cu arhitectul care lucrează la spațiu și amenajează spațiul, e un mare beneficiu pentru ei, că poate să zică oricând, dacă și tu poți primi la rândul tău feedback continuu. Absolut și practic să ajungem la ce ați putut să vizitați a fost practic un demers care a constat în înțelegerea nevoilor colegilor noștri, efectiv făcând parte din toată perioada asta de planificare, iar apoi o urmărire strictă a șantierului. Dar în momentul în care noi am reamenajat aici, odată a venit nevoia asta din cauza unei uzuri morale a spațiului pe care îl aveam și am zis, ok, avem oportunitatea de a vedea ce putem îmbunătăți și la noi. Și față de alte chestionare, workshop-uri pe care le mai facem în serviciile noastre de consultanță, la noi a fost un pic mai dificil, pentru că toți știm ce facem. Și este foarte ușor să spui, ne reamenajăm birou și fiecare o să vină și o să puncteze anumite lucruri foarte, foarte clare. În schimb, chiar dacă ești profesionist, chiar dacă ai impresia că știi tot ce ai nevoie, de fapt sunt doar niște filtre pe care le ai tu la momentul respectiv. Și atunci, ca să poți să identifici într-adevăr și caracterul unei echipe și a indivizilor care formează echipele respective, ce vrei să facă echipa respectivă în raport cu ceilalți utilizatori, atunci am dezvoltat niște workshop-uri cumva scoțându-i pe toți din zona asta de cunoștință a ceea ce urmează să se întâmple. Un exemplu este, vroiam să văd cum se privesc ei ca echipă raportat la întreaga companie. Și era foarte simplu să le-am pus pe masă, aveau creioane, hârtie și așa mai departe. Și mă rog, era o planșă mai mare, trebuia să schițeze acolo cum văd ei spațiul nou. Asta vroiau, deci vreau să poată să ajute la faza asta de design. Eu urmăream un pic alte aspecte și prima tendință a fost să ia creionul să deseneze, numai că nu avea voie să deseneze. Și
în momentul în care ei au trebuit să folosească ce aveau la dispoziție acolo, să poată să definească niște spații, niște proximități între echipe, automat s-a schimbat și modul lor de gândire. Pe mine, practic, mă interesa atunci modul lor de interacțiune în cadrul echipei, urmând apoi să ajungem la un raport care a stabilit relația funcțională între echipele și zonele pe care le găsim astăzi în spațiu. Iar pe partea de design a fost mai simplu, ca să zic așa, pentru că am avut un beneficiar foarte forward thinking, să se zic așa, și atunci am putut să implementăm un concept de orientat pe individ, human-centered design în adevăratul sens al cuvântului, în același timp și elemente de design biofilic, chiar cu intenția de a elimina efectiv ce înseamnă plante pe care le găsești, pentru că în momentul de față designul biofilic este asociat doar cu pereți verzi și plante și este mult mai mult de atât. Și în final avem acest spațiu pe care, apropo de nevoia asta de a ajuta comunicarea între echipe, un lucru pe care l-am descoperit că nu era la nivelul la care ni l-am fi dorit. Un prim lucru pe care l-am observat a fost chiar cu zona centrală, în momentul în care veneau oamenii la birou, se salutau mai des. Iarăși punând accent pe interacțiunea între oameni și mai puțin pe orientarea pe task-uri. La noi în țară este o neapărat cultură, dar o obișnuință să fim orientați pe un task, să fim foarte eficienți. Lucru care funcționează până la un punct. Există un moment în care lipsa asta de socializare, de interacțiune între oameni, între indivizi, începe să fie necesară și dacă nu ții cont de ea, atunci ajungi să preiei informații greșite și în final să nu răspunzi cum trebuie la task-urile pe care le-ai de făcut. Și în final acest spațiu, chiar și după mai mulți ani de utilizare, este aliniat cu conceptul acesta de human-centered design. A fost și foarte ușor pe perioada pandemiei să ne organizăm în așa fel încât să poată să fie funcțional. Asta pentru că un alt lucru pe care l-am avut în vedere a fost să eliminăm ce înseamnă zone de circulație, coridoare, strict aplicat pe ce aveam noi nevoie, și anume dintr-un punct A în punct B eu pot să ajung pe două variante de traseu, dar trecând prin zone dedicate anumitor echipe. Adică automat încurajam cumva interacțiunea asta între oameni. În schimb, interacțiunea la nivel vizual și să conștientizez că acolo este o anumită echipă. În același timp, interacțiunea efectiv este încurajată prin eliminarea zonelor de vizitatori la un birou, tocmai ca discuțiile să se întâmple în zonele de discuții gândite, care au ajuns de la 6 spații inițiale la vreo 20 și ceva în momentul de față. Am văzut că și bucătăria e interesantă și seamănă așa ca o cafenea sau te simți ca într-o cafenea. Cum te simți tu? Tu ai contribuit, nu știu, de când ai amenajat spațiul în felul ăsta? De peste 3 ani, da. De peste 3 ani. Deci așa l-ai întâlnit. Cum Da, te simți tu aici în momentul în care am intrat prima dată în spațiul ăsta a fost wow. Adică m-a surprins într-un mod plăcut. Ulterior, stând de vorbă cu Andrei și înțelegând care este rolul locului și fiecărei zone, a avut totul sens în momentul ăla. Și așa cum vorbea și Andrei despre cum e gândit totul ca și circulație și cum a plantat anumite zone. Și cea în care stăm aici este o zonă de discuție informală în esență, sau alte astfel de zone, tocmai ca să poți să interacționezi, să colaborezi și să nu fii constrâns în niciun fel sau limitat de ceea ce ai în jurul tău. Și da, prima dată când am intrat aici a fost și nu înțelegeam tripul. Chiar nu-l înțelegeam. Prima dată când am intrat pe ușă, da, părea totul a cafenea și după aia ușor, cu cât făceam mai mulți pași, cu cât totul avea mai mult sens.
Ok, o să prevenim la ce zice echipa, dar aș vrea să vă mulțumesc vouă și echipei COS în general, pentru că am făcut și o vizită la Cluj și acolo aveți un spațiu de coworking foarte, foarte interesant, pe care l-am vizitat de 2 ori și în care sigur o să mai ajungem. Chiar după emisiune o să avem o discuție, poate înregistrăm și o serie de Graphene Talks acolo. Asta ca să filmeze și să fie înregistrată discuția. Povestiți-ne despre el. Cum a fost gândit? Eu am făcut turul și acolo. Avem și imagini, ajută Andrei din spatele camerelor cu imagini de acolo. Stables este un exercițiu și un experiment de succes și cumva a profitat de experiența pe care am avut-o aici, la nivel de cultură și comunitate. Cum spuneam, ce am făcut aici și există o legătură pentru că, practic, conceptul a fost dezvoltat de un om de marketing și un arhitect. Și atunci, cumva, altele au fost prioritățile. Evident că există un business plan, s-au făcut niște calcule acolo, dar conceptul în sine și direcția a pornit de la ceva mai mult. Nu pot să spun neapărat că l-aș defini direct ca un coworking. Este un întreg concept și reprezintă practic un mediu pentru dezvoltarea și susținerea unei comunități. Există mulți factori acolo care contribuie foarte mult la succesul pe care îl are și pe care îl vedem noi ca feedback pe care îl primim de la oamenii care petrec timp acolo. Odată că este amplasamentul este unic, iar dezvoltarea lui, cum spuneam, pornește de la ce am observat și la noi. De exemplu, avem toată zona aceasta de intrare, ce spunea și Alexis, că e zona de cafenea, este un spațiu semipublic, așa a fost gândit când a fost proiectat, tocmai ca să existe această tranziție între spațiul public din care vii, în momentul în care ajungi într-un spațiu de birouri. Și până la urmă ideea asta de birou, pentru că în fiecare spațiu pe care îl percepem și în care avem o activitate, noi ne raportăm la niște trigger-uri, la niște elemente care îmi dau hinturile că este un anumit tip de spațiu și mă comport într-un anumit fel. Și noi vrem cumva interacțiunea asta între oameni să fie cât mai naturală. Într-un anumit fel te comporți într-o cafenea, într-un anumit fel te comporți acasă, de unde și toate tendințele astea să fie ca acasă. Nu trebuie să fie ca acasă și nu ăsta e scopul. De fapt, dacă e să analizăm mai profund, se referă la de ce mă simt eu bine acasă. Că vorbim de confort, vorbim de siguranță și atunci împrumutăm elemente pe care le găsim în mediul ăla ideal de confort și siguranță și le aducem într-o zonă de lucru. Tocmai ca să avem elementele astea care mă ajută să mă simt așa. Și evident, spațiul ăsta al nostru a fost gândit tocmai să poată să fie vizitat de potențiali beneficiari, de parteneri, colaboratori și așa mai departe, să poată să petreacă un timp să lucreze aici în drum spre aeroport și așa mai departe. Și atunci, văzând un pic cum funcționează lucrul ăsta, am zis că poate să fie dezvoltat mai mult, tocmai creând o comunitate. Și sunt multe informații pe care le-am strâns pe perioada activității Stables, care a funcționat foarte bine pe perioada pandemiei, chiar neașteptat, pentru că nu ne ocupăm cu acest lucru. Adică de asta zic că a fost și este în continuare un experiment care s-a bazat un pic pe altceva decât ce găsești în mod normal în astfel de spații. Aș zice un experiment foarte reușit. Am testat eu și am și lucrat și acolo la Stables. Faceți pentru voi proiecte foarte faine. Ce faceți pentru clienții voștri? Cum arată proiectele voastre cele mai frumoase? Cred că proiectele cele mai frumoase, oricum Andrei poate să dea mai multe detalii, dar cred că proiectele cele mai frumoase cumva apar în momentul în care există un client care să fie deschis, care să nu vină cu niște idei preconcepute și să spună așa vreau să fie, asta, și să fie deschis către o colaborare. Pentru că până la urmă
Cred că și Andrei poate să confirme chestia asta. În momentul în care ai un proiect de referință, este de fapt rezultatul unei colaborări în care el, ca și arhitect, înțelege foarte bine care sunt nevoile clientului și împărtășește chestiile astea. Este de acord să ne lase să participăm împreună, astfel încât să poată să fie un spațiu care să îi ajute pe ei pe termen lung. Ceea ce mi se pare foarte important aici, din nou, e ideea asta de hai să vedem care ne este targetul, către ce vrem să ajungem și să ne lăsăm cumva inspirați și de ce se întâmplă. Cum se întâmplă de obicei? Am văzut aici la voi, ați vorbit în echipă. Cum se întâmplă la un client implementarea unui proiect sau, hai să nu neapărat implementarea, designul unui proiect? E o consultare? E mai mult un owner sau un CEO sau un director care ia decizia? Intervine marketingul, nu cred ca la voi? Sau, aș mai puncta eu, are HR-ul vreodată ceva de spus în zona asta? În principiu toate entitățile acestea au ceva de spus și e bine să aibă ceva de spus dacă vrem spațiul să funcționeze. Acum, în legătură cu designul, de foarte multe ori întâlnesc și beneficiari și oameni cu care mai vorbesc, care fac o separare între aspectul ăsta funcțional a unui spațiu și partea formală. Un design bun funcționează. Nu pot să fac o diferențiere din aspectul ăsta, zic că rezolvăm funcțional și apoi vedem exact design. Că spuneam eu inițial de spațiul ăsta că am rezolvat partea funcțională și că designul a fost ușor de... În momentul în care începi să faci parțiul spațiului, începi să ai o vedere clară de o direcție de design. Asta e clar, dar ca interacțiune cu clienții, de multe ori suntem în situația în care trebuie să recuperăm niște pași pierduți. Din păcate, la noi, inițiativa de a remodela un spațiu sau de a găsi un spațiu nou vine cumva, nu neapărat târziu, dar practic creează o constrângere legată de timp pentru a putea crea un parteneriat solid, bazat pe încredere, în așa fel încât, așa cum spunea și Alexis, să putem să înțelegem cât mai multe lucruri legate de compania respectivă. Pentru că, de exemplu, poate să vină un om de HR, IT, facility, un manager, un owner de proiect din partea companiei care a fost asignat cu această datorie și trebuie să ducă la bun sfârșit, trebuie spațiul să fie funcțional și să fie în termeni și ăsta este principalul obiectiv. Până la urmă, obiectivul nostru este să funcționeze până la capăt pentru toți utilizatorii spațiului și atunci trebuie să ne asigurăm că avem toate informațiile necesare, trebuie să ne asigurăm că sunt informațiile reale, nu sunt doar niște presupuneri. Și aici fiecare proiect în parte este diferit. Nu pot să spun că sunt două proiecte sau că am lucrat la sute de proiecte și nu pot să spun că au fost două la fel. Și este foarte normal să fie așa, pentru că deși suntem oameni care ne încadrăm în anumite categorii, să le zicem mai departe, fiecare om până la urmă e individual și atunci interacțiunea e diferită și modul în care dezvoltăm proiectul în acest parteneriat este cumva unic. Dar pașii sunt cam aceiași. Probabil lucrați cu multinaționale. Au birouri în afară, vin și aici. Împrumut de acolo, vor și ceva specific de la noi în design. Cum e procesul ăsta? Și se întâmplă în mai multe feluri. Există o cerință pe care o întâlnesc foarte des, în care există un guideline și apare acel local flavor. Acel local flavor am reușit la câteva proiecte să-l dezvoltăm coerent, pentru că până la urmă, dacă ne gândim, o firmă care are birouri în Franța, în Germania, în Norvegia și în România, o să aibă angajații din țara respectivă, nu? Adică dacă
ne gândim la local flavor, de cele mai multe ori este înțeles cu imagini sau design care să aducă aminte de România sau de orașul în care este biroul respectiv. Dar oamenii care stau acolo, ei sunt din orașul respectiv, din țara respectivă, adică nu au nevoie să li se reamintească acest lucru. Dar ce poate fi preluat ca local flavor este partea de socializare, de activități pe care le au oamenii, lucruri pe care am reușit să le implementăm în câteva proiecte, având tot așa deschiderea echipelor globale cu care am lucrat. De multe ori, în momentul în care apar astfel de guideline-uri, sunt destul de stricte și aici depinde iarăși de timpul pe care îl avem la dispoziție să putem să discutăm pe soluțiile acestea. Am înțeles. Hai să vedem ce se întâmplă în perioada asta în birouri sau hai să povestim de birourile voastre. Cum arată echipa voastră odată, cum arată echipa în general, câți arhitecți sunteți, câți IT-ști, câți oameni lucrează sau cum colaborați cu echipele din teren și dacă vine lumea la birou. Ok. În primul rând, structura COS-ului ca și organigramă, să spun așa, este creată în așa fel încât să poată să ducă end-to-end un proiect. Așa ca și comparare din zona IT, suntem practic integratori de soluții. Venim cu niște soluții, le alegem în funcție, clar le selectăm în funcție de ce nevoi sunt în proiectul respectiv și rolul meu ca și project director este să duc într-adevăr proiectul la fiecare etapă. Prima etapă este clar cea de cunoaștere și identificare a proiectului. Asta presupune clar întâlniri cu clienții sau potențial clienți, să descoperim care sunt nevoile. De acolo, pasul natural este să mergem către departamentul lui Andrei de arhitectură, unde să vedem exact ce modificări putem face cu spațiul respectiv și cum putem să introducem cât mai multe din elementele pe care le caută, că este vorba de un rebranding, că este vorba de o readaptare la anumite procese de lucru care au apărut între timp. Pentru că, până la urmă, o companie este o chestie organică. Care e cea mai ciudată nevoie, nu știu, o nevoie excentrică pe care ați găsit-o sau în procesele astea ceva la care nu v-ați așteptat? Cred că exemplul cel mai bun pe care l-am tot auzit de la Andrei e tobogan. Toboganul e... Da, ce am mai întâlnit așa ca feedback, deci apropo de identificat nevoi și probleme care trebuie rezolvate și mai departe, sunt și în momentul în care întreb oamenii și în momentul în care un manager al companiei respective întreabă oamenii ce nu-ți place, ce ai vrea să schimbi. Fără să fie într-un context clar, atunci primești tot felul de răspunsuri. De exemplu, noi discutam de reamenajarea unui spațiu într-o clădire de birouri și problema era că nu era nu știu ce fel de săpun la baie. Sau era o discuție legată de locuri de parcare pentru biciclete. Lucruri care la prima vedere par ok, le parcăm undeva și discutăm de ele, dar putem să înțelegem mult mai multe lucruri de aici. Și da, intră cumva în lista asta de cerințe cumva mai diferite. În principiu, cam personal, ca arhitect, nu mi s-a părut până acum o cerință atât de extravagantă. Dacă vrei, am avut un proiect foarte interesant, atât de interesant încât nu s-a mai implementat, pentru că le-a plăcut atât de mult și l-au implementat în altă țară, unde au zis că este folosit mai valoros decât la noi, având o temă simplă, care mi s-a părut într-adevăr interesantă tema la momentul respectiv, de a avea 3 spații conexe tipului de activitate pe care îl desfășurau echipele în spațiul respectiv, 3 spații pe care să vrea să le folosească fiecare pe durata unei zile, care trebuiau integrate în tot designul și activitatea pe care o aveau oamenii acolo. Și acolo, într-adevăr, am venit noi cu niște soluții mai noi la momentul respectiv legate de partea de interactivitate, de
tehnologie și, într-adevăr, concentrare pe individ și pe cum se simte el și cum își poate modela efectiv mediul în care se relaxează sau vrea să se concentreze. Suntem aici într-o clădire de birouri foarte mare. Cât la sută e ocupată? Care e percepția voastră și la fel câți dintre colegii voștri lucrează de acasă? Noi cred că am reușit să introducem relativ repede un echilibru între cei care vin la birou și cei care rămân acasă. Clar se întâmplă o rotație. Nu cred că există membru care să nu vină cel puțin o dată pe săptămână la birou. Ceea ce e foarte mișto, pentru că până la urmă biroul este o sursă. Și spațiul în general este o sursă, în funcție de ce anume îți oferă compania la momentul respectiv. Din punctul meu de vedere, este o sursă de a te reconecta cu colegii, este o sursă de a face engagement, este o sursă de cultură. E ca un izvor, dacă vrei. Pe lângă procese, pe lângă proceduri și așa mai departe, cred că astea ar trebui să primeze. La noi prezența, așa cum spuneam, este una mai ridicată. Ceea ce se întâmplă în jurul nostru și printre vecinii noștri, pot să spun că suntem cumva o excepție din punctul ăsta de vedere. Adică clar sunt etaje goale prin clădire sau vin pentru unele companii, pentru unii vecini, vin doar persoanele critice. Front desk-ul, de exemplu, sau cei care au un job de așa natură încât să trebuiască să-l facă doar de la birou. Cum vor arăta birourile în viitor? Că înțelegem situația asta mixtă. Odată, cum percepeți acum la cald, să-i spunem, că e vorba despre un business, ce spun clienții voștri, cum se adaptează ei și apoi să trecem și în zona cealaltă să vedem cum credem că vor evolua. Ok. Pot să încep eu așa cu un mic intro? Din punctul meu de vedere, perioada asta e o oportunitate. E o oportunitate să facem anumite schimbări în ceea ce privește locul în care lucrăm. Așa cum spunea și Andrei, este locul în care ne petrecem cam cel mai mult timp conștient. Da, să spunem că acasă dormim 8 ore, dar nu suntem tocmai conștienți când o facem. Deci aici este locul în care suntem cei mai activi. Iar dacă nu profităm de oportunitatea asta de a face locuri care să fie relevante, care să poată să inspire oamenii, care să poată să-i facă să se simtă fericiți, așa cum ca și răspunsul la întrebarea copilului de-a patra, și care să îi facă să simtă că ceea ce fac este relevant, ratăm ocazia și oportunitatea pe care cumva, din punctul meu de vedere, ne-a arătat-o pandemia. Și ca și paralelă, citeam la un moment dat o chestie, era raportul atriției oamenilor care plecau în timpul unui an dintr-o companie. Și între anii 2017 și 2019 era pe undeva pe la vreo 22%. Asta înseamnă că aproximativ 2 oameni din 8 părăseau o companie într-un an. În perioada 2020, această atriție era de 12%, adică aproape la jumătate. Clar, au fost anumite constrângeri din fluxul oamenilor, din perspectiva fluxului oamenilor. Din punctul meu de vedere, dacă nu profităm de această ocazie să facem locurile cu adevărat atrăgătoare pentru oamenii care vin să le ocupe, s-ar putea ca în 2022, de exemplu, când poate se termină pandemia asta, sau spre sfârșitul anului acesta în care ne aflăm, rata să nu se ducă la 22% cât era înainte de pandemie. Poate se ducă la 30 ceva la sută. În momentul ăla o să fie un disruption și mai mare cascadat la ceea ce s-a întâmplat în perioada pandemică. Aici cred că poate să... Eu m-aș distanța un pic neapărat de cifre și să fiu un pic atent la, de fapt, ce a însemnat pandemia asta.
a fost ceva, încă este ceva, care ne afectează individual pe fiecare dintre noi, la nivel global. Deja lucru care creează o premisă de analiză pentru mai multe aspecte, mai ales în ceea ce privește partea asta de activități legate de muncă. Și sunt studii făcute, revenind un pic la zona de cifre, fără să intru prea mult în detaliu, vedem totuși o evoluție a ceea ce a însemnat, în primul rând, momentul cheie în care multe companii, apărând lockdown-ul, trebuie să lucrăm de acasă. Am aflat un lucru foarte important. Putem în 3 zile să facem decizii, să luăm decizii majore, să le punem în aplicare și să funcționeze. Lucru care deja, toată ideea asta trebuie luată, pusă pe primul raft și o ținem minte. Apoi, modul în care a funcționat perioada asta de lucru de acasă, iarăși analizând, și mă refer la fiecare companie în parte, că ar trebui să facă asta și multe au făcut asta, dar în continuare așteaptă o rețetă. Rețeta asta este simplă, apropo de cum o să arate și birourile viitorului, și o să arate ca toate celelalte spații și ca tot ce le înconjoară. Adică o să fie flexibile, o să se bazeze pe mobilitate, o să aibă în prim plan adaptabilitatea și o să profite de tot ce este în jur ca resursă. Că vorbim de tehnologie, că vorbim de mediu, că vorbim de oameni, că până la urmă vorbim de spațiu pe care vorbeam la începutul discuției de inițiativele noastre. Noi am dezvoltat acum un concept COS care se cheamă Truflex, care fix aceste 3 lucruri se află în prim plan. Și dacă vrei, ideea de bază a acestui concept se referă la conștientizarea faptului că tot ceea ce ne înconjoară este în mișcare. Doar schimbarea este constantă. Și în momentul în care înțelegem acest lucru, orice aplicăm, orice gândim, orice strategie bazată pe ideea asta va avea succes. Toate schimbările majore, cum a fost și acum, se întâmplă în momente de criză. Hai să le facem, să creăm noi criza ca să putem să ne dezvoltăm. Sunt companii care au creat linii de business noi în perioada asta, foarte repede, eficient și care au dat rezultate. Nu e nevoie de o criză să putem să facem asta. Sunt companii care au înțeles lucrul ăsta și care gândesc în direcția asta. Și chiar săptămâna trecută am avut 2 discuții în aceea zi, a fost o zi minunată, că mi-a fost foarte ușor să discut despre acest concept, pentru că oamenii au înțeles și nevoia angajaților lor, apropo de ideea de flexibilitate și mobilitate, însă într-adevăr nu aveau structura respectivă și atunci am putut să dezvoltăm aceste idei, urmând să vedem să se traducă în niște proiecte de succes. Da, mă bucur că lumea s-a adaptat și voi ați găsit oportunitate în situația de față. Mă gândeam că și eu la începutul crizei, pandemiei, să spunem așa, mă simțeam bine, nu știam de ce, că era agitație, adică era modul de, hai să spun, sunt mulți generali de pace și generali de război. S-ar putea ca mie să-mi placă război, adică să-mi placă oportunitățile care ies de aici. Apropo de ce povesteai, că da, și noi am creat multe linii de business noi și ne gândim la multe altele. Da, atunci părea o frână, părea că nu o să mai meargă lucrurile ca înainte, dar pe de altă parte reinventarea asta pe care o faci și la început ai toată libertatea, adică când pornește o companie, o ai așa, din când în când, la 7-8 ani poate. Da, este o trezire la realitate, e gata. Și ne-am trezit și totul e să păstrezi inerția asta. Să fii deschis la lucruri noi, să înțelegi mai bine cum iei deciziile și că pot fi luate, să ai o viziune care să-ți permită lucrul ăsta, să nu te plafonezi și să te gândești foarte mult la ce înseamnă resursa principală și anume oameni.
Pentru că în prima perioadă, când toată lumea lucra de acasă, totul era minunat. Era luna de miere, ce bine cum e să lucrăm de acasă. În momentul de față, personal, nu pot zic că eu m-am întors destul de repede la birou. Am simțit nevoia să schimb efectiv locul în care lucrez. Dar foarte multă lume simte nevoia să facă lucrul acesta odată din nevoia de a schimba odată locul, din nevoia de ergonomie, nu numai că am un scaun și o masă ergonomică, dar ce înseamnă toate resursele care să pot să-mi îndeplinesc task-urile pe care le am, interacțiunea cu colegii, anumite resurse pe care nu le am acasă, plus un aspect care în primele luni nu prea era discutat, pentru că de obicei feedback-ul venea, ce spuneai tu, de la manageri și practic oameni care aveau o locuință care le permitea să aibă un home office, dar majoritatea împart locuința cu cineva, fie că este un coleg, fie că este soțul, soția, copii și așa mai departe. Și toți fiind cumva blocați în același loc, începe să fie un mini conflict așa de cine poate să vorbească de unde coluri și creează o stare de tensiune, iar toată ideea că ce bine e că lucrez de acasă, că am un echilibru de viață personală și muncă, dispare. Tot echilibrul ăla nu mai există, este totul interconectat și ajungi să lucrezi mai mult decât ai fi lucrat de acasă, de la birou și cumva a generat nevoia asta a angajaților să vrea să vină să schimbe locul. Nu permanent, așa cum am tot repetat lucrul ăsta ca o moară stricată, extremele nu sunt bune. Lucrat doar de acasă, lucrat doar de la birou nu funcționează. Dar în ideea mobilității și a acorda un nivel ridicat de control oamenilor, de unde lucrează, cum își desfășoară activitatea, nu face altceva decât să îi întărească ideea de apartenență la compania respectivă, nivelul de implicare și angajament a persoanei respective pentru proiectele pe care le are, indiferent de companie, de profil și așa mai departe. Și atunci, în ideea asta, cum spunea și Alexis, pentru a gândi cumva o revenire la birou, trebuie să aibă sens. Trebuie să aibă sens eu să vin la birou, într-adevăr biroul să fie o destinație, să fie un loc în care eu pot să aduc în prim plan nevoile scoase în evidență de angajați. Nevoi care sunt descifrabile din studiile care s-au făcut recent, nu chiar recent, e aproape o lună când a publicat Steelcase ultimul raport global apropo de reacția angajaților cu privire la lucru de acasă. Și mai mult de jumătate din aceștia vor să lucreze într-un mod hibrid, să poată să lucreze de acasă, să lucreze de la birou, lucruri pe care noi le anticipam chiar din perioada lockdown-ului, când am început și dezvoltarea acestui concept, care spuneam că vorbim de flexibilitate, mobilitate și adaptabilitate, dar practic ne referim la în situația în care avem un spațiu, că să zicem că rămâne spațiul definit clar cu limitele într-o clădire de birouri, atunci vorbim de multifuncționalitatea zonelor pe care le găsim în biroul respectiv. Vorbim de crearea de zone și funcționalități pe care nu le aveam până acum, dar care răspund ideilor de interacțiune între oameni. Interacțiune atât fizică cât și online, pentru că nu cred că o să se mai întâmple toate întâlnirile doar fizic. Întâlnim noi trei. Sigur o să mai fie cineva, cum este și audiența de altfel în momentul de față. Adică lucrurile astea trebuie controlate și gândite în faza aceasta de regândire a spațiului. Apoi, ideea de mobilitate a angajaților, că lucrează de acasă, că lucrează de la birou, că lucrează dintr-un alt loc care poate să fie până la urmă orice. Poate să fie o cafenea, poate să fie un parc, poate să fie un spațiu care îmi oferă și serviciile necesare pentru a putea lucra efectiv în condițiile optime pentru activitatea pe care o desfășur. Și atunci toate lucrurile astea cumva cumulate într-o strategie practic rezumă conceptul nostru pe care îl discutăm cu clienții noștri în momentul de față.
Da, odată raportul Steelcase îl găsim pe site, pe cos.ro sau Cred că e chiar peste ar trebui să ne uităm eventual, să-l punem și la Da, comentarii, da. că e foarte interesant de văzut ca perspectivă și ce o să se întâmplă. Bun, e clar că înainte lumea prefera mult iar să meargă la cafenele și să lucreze și vedeai Starbucks-ul plin de oameni care lucrau acolo. Ați făcut și voi lucrul ăsta aici la birou și aveți o cafenea proprie. Ce alte zone? Parcul cum îl aducem la birou? Sau unde mai vrea să fugă lumea de la birou? Cum le aducem cât de cât să fie un mediu? Dacă îmi plouă, nu poți să te duci în parc. Depinde de fiecare un pic, că tocmai asta e ideea, să poți să-i oferi controlul asupra planificării zilei pe care o are fiecare individ. Dacă vorbim de spații deschise, de exemplu parc, există și acolo niște concepte și soluții. N-aș vrea încă să intru în detaliul ăsta, interesant că m-ai întrebat. Pe termen ceva mai scurt se poate face lucrul ăsta, nu neapărat că stai pe iarbă, dar să stai într-un context în care într-adevăr ești ferit de dacă vine o ploaie, să ai conexiunea necesară și în același timp să ai și un mediu ergonomic și ne gândim și la soluția asta. Ok, deci TrueFlex e flexibilitate maximă. Este flexibilitate maximă și cu ocazia acestui experiment Stables, practic ce am înțeles că sunt anumite zone comune, spații pe care le folosești, că așa este gândit și Stables. Da? Sunt zone, spații pe care poate să le închirieze oricine, unde are zona dedicată, unde are birouri sau poate fi configurat cum are nevoie echipa respectivă. Dar tot ce înseamnă spațiu comun, că vorbim de zona de cafenea, de luat masa, de întâlniri, fie informale sau formale, sunt spații care cumva generează potențialul unei interacțiuni între companii sau idei diferite ale anumitor oameni. Și atunci putem să profităm de lucrul ăsta și la o scară mai mare. Și atunci ne gândim, ok, dacă noi avem ideea asta într-un spațiu, nu știu, avem 500 de metri pătrați unde avem 4 companii, ok, ei poate și funcționează în gen Stables sau orice coworking de altfel, dacă pot interacționa la un moment dat, există această intersecție, dar lucrul ăsta poate să fie gândit și la nivel de clădire, la nivel de oraș și la nivel de țară. Și atunci lucrurile astea încep deja să capete altă scară și ca strategie de dezvoltare a unei companii. Și cumva în direcția asta mergem apropo de și realizarea unor teme care poate să ajute la proiectarea de clădiri noi de birouri. Deja sunt în discuții procentele de alocare a etajelor și a suprafețelor pentru anumite funcțiuni. Vedem deja clădiri de birouri care au tot felul de funcțiuni conexe, tocmai ca spațiul în sine, ca clădire să devină o destinație pe toată durata săptămânii, adică să nu fie doar pe perioada în care se lucrează, să fie tot mai multe facilități în sensul de, nu neapărat că am aproape de birou, dar devine o destinație și pentru cineva care nu lucrează acolo. Dar în același timp vedem transferul acesta de funcțiuni și în zona de rezidențial. Și atunci, practic, ce am sesizat eu este o descentralizare efectiv a zonelor acestea dedicate zonei de birouri, zonei de distracție și așa mai departe. Practic un mix mult mai eficient, cu ponderi care la fel nu mă influențează decât în decizia pur și simplu strict personală unde să stau și unde să fac un anumit lucru, plus un aport al strategiei companiei. Pentru că, de exemplu, eu pot să gândesc că o companie să fie împărțită în 3 zone diferite prin oraș, cu fiecare zonă cu un anumit specific. Dacă eu am, nu știu, sesiuni de creație, de brainstorm și mai departe, eu pot să-mi desfășur activitatea într-o clădire istorică, reamenajată într-un anumit fel, care să-mi susțină ideea asta. Dacă am parte de activități cum gen business as usual, atunci pot să am 2 zone care sunt în proximitatea
cumva pieței pe care eu o accesez, fie că pot să fiu undeva mai aproape de centrul orașului, pot să fiu fie în nord, fie în sud, unde mi este mie mai convenabil. Și aici deja discutăm de un grad mare de adaptabilitate în cazul în care la un moment dat vreau să mai extind, să mai inventez un satelit sau vreau să reduc. Și practic ăsta este scopul, de a elimina limitele legate de infrastructură, că vorbim de IT sau fluxul informației și așa mai departe, de efectiv resursa umană și sau tema pe care tot auzim în ultimul timp discuții legate de cheltuielile cu chiriile, cu spațiul în sine. Excelent. Vreau să întreb dacă proiectul cu, hai să spunem, scos birourile în parc sau în spațiul la aer, e activ? E vreo șansă să fie implementat? Este în fază de cercetare în momentul de față. Acum, ca clădiri de birouri, ca dezvoltări, vedem tot mai multe spații verzi în cadrul clădirilor de birouri. Se dezvoltă foarte bine, deși la început, ca și certificările LEED sau BREEAM, erau un nice to have. Acum tot mai multe clădiri sunt încadrate astfel, plus certificările WELL, care la fel fac referire la aspecte ce țin de starea de bine, de well-being-ul individului. Și atunci, evident că partea de interacțiune cu mediul natural, fie că mă relaxez, fie că am o discuție, fie că lucrez efectiv afară, este o evoluție naturală și fie că se întâmplă pe o terasă, fie că se întâmplă pe o esplanadă în fața biroului, fie că se întâmplă efectiv într-un parc. Bun, m-aș întoarce puțin către zona de tehnologie și să vedem cum ar putea să ajute tehnologia. Și Alex, să-mi povesteai puțin de interacțiunea voastră cu robotul. Dacă ne poți spune, l-aveam și aici noi, în spatele camerelor pe imagine, dar noi am avut o ediție de Graphene Talks și cu roboți, cu Pepper și așa că cei care ne urmăresc știu deja despre el ca imagine, dar spuneți cum a fost interacțiunea voastră cu el și a ta personală cu atât mai mult. Clar, produce cât investești în el. Okay. Adică, cu cât stai mai mult să îți dai seama ce interacțiuni poate să aibă, pentru că până la urmă vorbim despre un robot care era folosit pe post de ghid sau pe post de recepționer, ca să spun așa, să te primească în clădire și să te întrebe ce faci, cu cine ai întâlnire și așa mai departe. Noi pe al nostru l-am programat într-adevăr să spună salut, sunt Emil, cred că îl chema, parcă Emil îl chema, da? Și te întreba dacă ai o întâlnire cu cineva sau dacă vrei un tur. Clar, nu este o chestie îndeajuns de avansată încât să poți să ai o conversație care să aibă și sens până la un anumit moment dat, adică îți dai seama care sunt limitările, poate după a treia, a patra întrebare. Deci e fix cât investești, atâta îți aduce, ca și timp mă refer. Dar este o chestie foarte inedită să poți să ai o interacțiune de genul pur și simplu, out of nowhere. Mi se pare foarte, foarte tare. Nu cred că o să înlocuiască clar, nu știu cum se întâmplă în alte țări, să înlocuiască persoana de la primire cu totul. Dar poate să fie o chestie inedită care să augmenteze un pic experiența pe care o ai ca și vizitator în locul respectiv. Sunt țări, adică sunt, nu știu, în Japonia, mă gândesc că ar fi poate potrivit, e acolo, da? Sunt și peste tot. Vroiau până la Olimpiadă chiar să aibă pe stradă, peste tot, roboți care să poată să ajute
turiștii să se orienteze prin oraș și așa mai departe. Există un potențial mare, dar așa cum a spus și Alex, mai este de lucrat acolo. Acum tehnologia avansează foarte mult, în schimb ideea sau aplicabilitatea ei, acolo suntem în urmă. Că tehnologia există, este tot timpul cu un pas, doi înainte de lucrurile pentru care aplici. Lucru cât ciudat, pentru că nu vine am nevoia de X și atunci fac tehnologie. Nu, tehnologia evoluează. Și evoluează tot timpul pe exemplu, ce înseamnă proiectarea parametrică și aspecte legate de proiectare cu ajutorul algoritmilor. Când am auzit prima dată în facultate lucrul ăsta, erau pur și simplu niște idei conceptuale și nu erau aplicate la nivel de concept sau demonstrativ. Adică nu vedeai efectiv cum poate asta să ajute sau să creeze bridge-ul ăsta între ce se face acum și partea de concept de prototip. Dar în momentul de față se folosește foarte mult în proiectare. Ocazional mai folosim și noi parțial din acest lucru. Chiar am avut niște inițiative de a încerca să identificăm niște algoritmi tocmai pentru a facilita realizarea de space planning-uri, de exemplu. Însă, într-adevăr, sunt niște limitări și de multe ori ce se întâmplă în situația asta, și pentru că vorbeam mai devreme de echilibrul ăsta între funcțiune și sau funcționalitate și partea formală a unui spațiu, încă nu știm noi să facem un algoritm care să-mi scoată partea de design și atunci cumva vrem să rămânem apropiați de abordarea asta orientată strict pe individ. Bun, dar tendința, înțeleg că asta e, că la un moment dat eu vreau să-mi amenajez spațiu, am băgat niște date de intrare sau s-au citit gândurile și atunci o să am o randare. Se face asta, din păcate, se face asta la nivel de Excel. Adică multe spații sunt închiriate bazându-se pe un Excel. Lucru care, din punctul meu de vedere, nu este cel mai ok. Adică am avut surprize că Excel-ul respectiv nu avea toți parametrii necesari ca să îndeplinească sau să scoată o soluție care într-adevăr să se potrivească pe suprafața respectivă. Dar, da, tehnologia ajută, trebuie doar să știi cum să o folosești, unde să o folosești ca în final să ai un rezultat pe care ți-l dorești, nu un rezultat, ca să zic așa, adică să-ți atingi scopul. Acum mă gândesc cum reușiți să arătați clienților cum o să fie spațiul. Cum va ajunge spațiul la final și ei să-și dea ok. Vorbim despre randări sau e un proces ongoing, că de obicei e rapid? Depinde ce vreau să arăt clientului sau ce vreau nu neapărat să validez, să agreez cu beneficiarul respectiv. Pentru că pentru fiecare etapă există un anumit tip de material pe care discutăm. Că de asta vorbim în primă fază pe un space planning, pentru că ne concentrăm pe niște relații funcționale, pe o traducere într-un vocabular comun a unui brief care vine sub formă de Excel, în baza căruia noi putem să prevenim cu chestionare, cu workshop-uri și așa mai departe. Ideea este de a găsi un limbaj comun pentru subiectul în cauză. Că e un space planning, că sunt randări, că sunt colaje, că sunt moodboard-uri, că sunt mock-up-uri, scară 1 la 1, în toate felurile care servesc efectiv scopul discuției la momentul respectiv. Și încercăm să fim consecvenți pe acest lucru, pentru că de multe ori arătarea sau prezentarea sau folosirea unui anumit tool pentru un anumit tip de prezentare duce la anumite reacții, dar pe care nu sunt raportate la ceea ce cauți tu. Adică eu pot foarte bine, și se întâmplă chestia asta, cu o randare extraordinară,
clientul să fie extaziat de cum arată acolo, dar i-a scăpat din vedere un lucru foarte important pe care îl observă în fază de execuție. Și atunci interesul ei nu e să, trivial spunând, să ia ochii sau să păcălesc cu lucrurile astea, ci tocmai să pot să punctez fiecare aspect în parte pe care o să-l aibă până la urmă în spațiu. Adică o să trăiască cu ce are acolo. Alexis, ce crezi tu că vă diferențiază pe voi, pe COS, de concurența și de ce face concurența voastră? Sunt mai multe elemente care, clar experiența. În primul rând experiența pe care o avem și parcursul natural, așa cum zicea și Andrei, dezvoltarea asta naturală de la un simplu dealership la ceea ce oferim acum. Această experiență de proiecte end-to-end. Gradul de atenție pe care îl avem, pentru că clar pentru noi e important să înțelegem foarte bine unde este clientul, unde vrea să ajungă și cum să-l aducem acolo. Care sunt pașii pe care trebuie să-i urmăm astfel încât să ajungem să aibă un spațiu care să fie în ton cu ce nevoie are. Poate la momentul respectiv știe ce nevoie are, poate ne dăm seama pe parcurs, dar e această consultanță end-to-end care cred că ne diferențiază. Aș mai adăuga eu câteva lucruri, așa raportat cumva la piață. Este odată consistența și consecvența noastră ca activitate. Suntem cumva un reper pe piața asta de amenajări interioare pentru spațiile de birouri. Și reperul ăsta, adică avem statutul ăsta tocmai pentru că tratăm toate proiectele pe care le avem cum a spus și Alex, cu aceeași atenție, cu aceeași implicare, cu devotamentul tuturor membrilor echipei de proiect pentru proiectul respectiv. Și un downside așa este că nu acceptăm anumite compromisuri legate de standardul pe care noi îl oferim. Că vorbim de calitate, că vorbim de calitatea execuției, dar și calitatea planificării, calitatea discuției cu clienții noștri. Iarăși ne poziționează cumva nu neapărat în cea mai bine luminată zonă, tocmai de asta că nu încercăm să nu facem compromis sau rabat la anumite lucruri pe care știm că în timp vor avea un impact negativ. Care e cea mai mare provocare acum pentru fiecare dintre voi, că probabil e diferită? E partea de înțelegerea clientului, partea de execuție, nu știu, mă refer aici la furnizori odată și cei care pun în operă lucrurile. Sau faptul să-i convingem pe colegi că așa ar trebui să se întâmple anumite lucruri. Care pentru fiecare dintre voi, că bănuiesc că sunt diferite provocările? Ziceam mai devreme de implementarea end-to-end. Și evident sunt anumite etape. Fiecare etapă are provocările ei și particularitățile ei. În primă fază este poate în funcție și de persoana cu care ai de-a face, dar câteodată este dificil să înțelegi este mai simplu câteodată decât comparativ cu să-l faci pe celălalt să înțeleagă. Pentru că poate să vină cineva cu o cerere care să fie cât se poate de clar. Am nevoie de X oameni în spațiul ăsta și poate în momentul respectiv nu e în capul oamenii respectivi. Sau poate, nu știu, ar fi prea înghesuiți. Doesn't matter. Esențial este să balancezi cumva în momentul ăla. Să înțelegi nevoia, dar să faci să înțeleagă poate câteodată de ce este fezabil să facă altfel. Balance-ul ăsta cred că e foarte
ci în fiecare etapă, că este vorba de un balance pe care îl ai cu clientul atunci când selectezi soluția, că este vorba de un balance pe care îl ai intern, pentru că sunt foarte multe situații în care proiectul respectiv trebuie să se cantreze poate într-un anumit buget sau poate clientul are anumite așteptări care poate ca soluție nu doesn't make sense. Fiecare etapă vine cu provocările ei și asta cred că e drăguț la ce se întâmplă aici. Andrei? Da, nu știu, cele mai mari provocări vin în fazele incipiente, tocmai pentru că trebuie recuperați niște pași pierduți. Și acolo avem cumva cele mai mari constrângeri pentru că trebuie luate niște decizii și revin la ideea cu compromisul, cel puțin pe partea de proiectare și de stabilire a temei. Acolo încercăm să fim cât mai consecvenți și să avem scopul final în prim plan. Apoi, restul fazelor, evident că fiecare etapă, zicea și Alexis, are anumite challenge-uri. Fiecare proiect e diferit. Un exemplu banal în spațiul ăsta a fost marele challenge, au fost grilele de ventilație, astea perimetrale, că furnizorul n-a vrut să ni le vândă, pentru că ca finisajele nu au buză care mi-acoperă placa de gips carton și a zis că nu e nimeni în stare să facă, o să apară crăpături și nu vrem să le vindem. Lucru care a fost foarte stupid, în fine ne-a luat cam o lună de zile să-l convingem și au venit în momentul în care spațiul era aproape gata și atunci a trebuit să intervenim la nivelul plafonului, structura pentru pandourile de gips carton a trebuit să fie gândită tocmai că acestea vin cu plenum integrat, mai multe aspecte, dar un exemplu de la un proiect. Dar fiecare proiect vine cu challenge-urile lui care practic îl fac să capete și valoare și personalitate. Ce vă întreabă prietenii despre ce faceți voi? Au povești din spațiile lor, nu știu, sau nemulțumiri, sau poate sunt unii care lucrează în spațiile voastre? Măi, să știi că înainte să vin aici am aflat că de fapt am lucrat în 2 spații ale COS-ului. Așa. Da. Este destul de clar, dar în același timp și vag ceea ce facem, pentru că toată lumea vede rezultatul final, toată lumea vede scaunul, biroul, mocheta, vopseaua de pe pereți, poate elementele decorative în unele situații, dar nimeni nu înțelege că nu vede în spatele lor. Nu înțelege că este un proces mai complex ca spațiul respectiv să arate așa. Nu pot să spun că am avut foarte multe discuții cu prietenii pe tema asta, dar este foarte simplu să arăți, ok, băi, uite, asta e poza finală, asta e foarte tare. Da, în general, reacțiile, dacă vrei așa, în rândul prietenilor sau într-o discuție așa, da, e mișto spațiul ăla, am o chestie foarte tare, uite, acolo pot să fac aia și aia. Nu prea se dezvoltă discuții legate de aspectul ăsta, dar mai ales pentru că, cel puțin în faza de planificare, că și aici Alexis știe, e un truc ăla pentru wow pe care l-ai experimentat când ai venit prima dată, acum știi unde a fost ascunsă cartea. Trebuie să funcționeze, trebuie să se simtă bine și, apropo, iarăși revenind un pic la tehnologie, tehnologia nu trebuie neapărat să fie vizibilă, ci trebuie să funcționeze. În momentul în care nu funcționează, atunci știi de ea. Dar în momentul în care funcționează totul, încep să vezi anumite lucruri care sunt într-adevăr particulare pentru un spațiu și atunci le aduci în discuție la un moment dat în felul ăsta. Dar de cele mai multe ori discuțiile, da, nu funcționează, nu știu ce, nu merge asta, se aglomerează și cu asta închei apropo de cerințe venite de la clienți, de multe ori ne trebuie mai multe săli de ședință. Ok. Analizând, întrebând, verificând, mergând în spațiu și mai departe, de fapt, soluția este de a scădea numărul sălilor de ședință.
nu sunt suficiente săli de cină pentru că nu îndeplinesc anumite cerințe pe care le au oamenii. Că au nevoie de o anumită lumină, că au proiector, că au nevoie de confidențialitate, că au coluri, că folosesc sala de ședință colegi pentru lucru concentrat și folosesc o sală de 8 persoane. Lucruri care țin cumva și de comportament. Adică toate aspectele astea care apar ca o nemulțumire sau un comentariu trebuie cumva analizate și înțelese până la capăt ca soluția să funcționeze. Lucrați în construcții, vedeți cum se construiește în țară. Dacă ați fi în poziții de conducere, prim-ministru, nu știu, președinte, ce ați schimbat la modul în care, cum se construiește în România? Adică ce vă deranjează când mergeți și în rest, nu neapărat în interiorul clădirilor toate? E mai simplu pentru mine să spun de ceea ce văd din afara clădirilor. Și cred că este o coerență. Dacă stai să te plimbi, poate prin cartierele nou răsărite, vezi că este practic o aglomerare a unor blocuri, a unor cutii, unde oamenii nu știu dacă locul respectiv vine în întâmpinarea nevoilor pe care oamenii o au. Ok, este nevoia principală de a avea o locuință, dar conex, pe lângă, ce mai oferi? Cred că asta e, să existe o anumită coerență, să fie, nu știu, să se respecte anumite principii despre care sunt sigur că Andrei poate să vorbească mai în amănunt. Și care există. Și care există, sunt sigur că există. Adică mi se pare foarte ciudat să pui un turn de 15 etaje lângă un monument național înalt cât 3 etaje. Vorbim aici de biserica de la Armenească. Cu riscul de a fi criticat, sincer, ca din punct de vedere urbanistic, nu este o problemă. Okay. Exact acest exemplu. În același timp există niște reguli de urbanism. Există o gândire pentru dezvoltarea orașului. Fie că vorbim de București, că vorbim de Cluj, de Timișoara și mai departe. Dezvoltarea trebuie să existe, conservarea trebuie să existe, dar tot trebuie să fie făcut în context analizat și urmărit și controlat. Ce nu avem în momentul de față nu e că nu avem reguli, nu e că nu avem variante, doar din școală, de ce știu la urbanism, există, cred că, 4 variante de PUG integrale. Există și un concurs care s-a făcut acum mulți ani și din care foarte puține lucruri sunt valabile, București 2000. Dar o să vă dau un exemplu apropo de mentalitate și de ce se construiește așa la noi. Am participat la un concurs de soluție pentru o locuință socială într-un sat de 1000 de locuitori în Elveția. Procesul de a participa era în felul următor. Se dădeau 2 machete la scară diferită, făcute din Ipsos de Consiliul Local de acolo. Era concurs internațional și participa toată lumea de oriunde. Iar cu soluția veneai și o prezentai în fața unei comisie formată atât din specialiști, dar și din locuitorii satului. Okay. Feedback-ul și analiza făcută de acei oameni erau făcute de niște oameni cu cunoștințe de bază, de arhitectură, de proporții, de culoare, lucruri pe care le-au învățat în școală, lucruri cu care erau obișnuiți și înțelegeau ce înseamnă o construcție, ce înseamnă o construcție care le va îmbunătăți comunitatea, cum îi va influența în mod realist și nu într-un mod,
cum să zic eu, nu neapărat beligerant, dar de multe ori la noi așa se întâmplă. La noi, de cele mai multe ori, feedback-ul este să nu se construiască. Până a se analiza de ce. Sunt multe proiecte bune și frumoase care nu se construiesc, sunt altele, mai multe, care nu sunt atât de durabile sau pretabile pentru un anumit spațiu, un anumit amplasament care se fac. Adică este un cumul de factori care practic ar ajuta ca să se construiască mai bine. Și vorbim de cultură, vorbim de învățământ, sunt multe inițiative în momentul de față care îmbunătățesc nivelul de cunoaștere strict legat de arhitectură. Și aici pot să amintesc și de arhitectura, care practic au inițiative pentru copii, tocmai pentru această educare. Da, nu știu, primul lucru, și știu că se lucrează de ceva timp, o bază de date integrată pentru toate autoritățile. Este un lucru esențial pentru a urmări toate imobilele și pe funcțiuni și pe destinații, în așa fel încât demersul acesta să nu fie raportat doar la o listă de documente, dar și concentrat cumva pe conținut. Tocmai să stimuleze o evoluție coerentă, durabilă a orașului. O să avem și noi câteva soluții, dar nu o să mai continuăm despre soluțiile noastre în sensul ăsta, în sensul digitalizării. Deocamdată pentru voi o să vă trimit în privat și mai ales pentru tine că ești arhitect. Aș mai avea o întrebare. Ce ai sfătui pe tinerii arhitecți la început de drum, mai ales că acum înțeleg că designerii de interior au cod în cod, din ce am văzut. Da, în sfârșit, chiar am scris și eu o scrisoare atunci când s-au făcut petițiile și acum arhitecții de interior au acest core. Încă nu este publicat în monitor oficial, nu știu, din câte am verificat eu, ultima dată nu era, așteptăm. Și da, mi se pare normal să se întâmple lucrul ăsta după tot procesul prin care treci. Și noi am avut problema asta. Arhitecții noștri de interior nu puteau fi puși decât ca designer, decorator sau desenator tehnic, adică niște aberații, noi având core pentru liftier. Nu intrăm în discuția asta. Dar da, ce aș sfătui? Să înțeleagă că practic poate să influențeze viețile oamenilor, pentru că tot mediul în care ei trăiesc acum este gândit și un arhitect participă la gândirea acestui spațiu. Și atât, doar să-și asume responsabilitatea pentru viitor. Și aici vorbesc și de mediu, vorbesc de mediu ca durabilitate și tot ce înseamnă ecologie și efectiv oamenii care folosesc spațiul respectiv. Super, mulțumesc mult, vă mulțumesc Alexis, mulțumesc Andrei pentru discuția asta minunată, faptul că ne-ați primit aici, că ne primiți la Stables de atâtea ori. Ce să zic, mulțumesc și vouă că v-ați uitat, ne vedem săptămâna viitoare la Graphene Talks. Ce să zic, e marți, e zi de muncă, spor la construit România, numai bine! Ciao, ciao!